Salutare, prieteni! Astăzi vom repara un Kercher, o mașină cu presiune înaltă de spălat, care a funcționat fără filtru de apă la intrare. Cineva care a lucrat cu el s-a gândit că filtrul de la intrare este o componentă de prisos și a încercat să utilizeze mașina de spălat fără el. Și o să vedem acum cam și piesă iese din funcțiune dacă demontăm acest filtru de apă. Iată, avem așa un KHD. Eu l-am desfăcut de acum. Vă arăt capacul din față. El poate fi numit KHD sau K4 clasic, îmi pare că ceva de felul ăsta. Este un aparat cu motor cu perii, nu este cu motor asincron. Din clasa economă socotă este aceste aparate. Sunt mai ieftine, dar sunt destul de eficiente dacă le folosești corect. Tipul acesta de aparat are incorporat un regulator de turație a motorului. Aici este un modul care are telecomandă pe pistol și reglează turațiile motorului. Datorită acestui fapt se poate regla presiunea, plus minus, în timpul lucrului. Iată, cum vedeți, plus minus. Și așa, acum el nu se conectează că și indicat 1, dar are 3 poziții. 1, 2, 3. 3 regimuri de lucru. Procedem la lectură până când am depistat că țeava dată este în locul ăsta undeva crăpat. Curge apă din ea. De acum avem un minus. Desfacem mai departe. Scoatem din carcasă. Am așa un suport făcut. Care a fost problema lui? Curgea foarte multă apă în timpul lucrului și la deconectarea pistolului aparatul nu se mai oprea. Lucra într-una. Sistemul total stop nu reacționa conform cerințelor. Am demontat pompa. Demontăm întrerupătorul. Demontăm pompa. Vedem transmisia. Deci este o transmisie cu 3 sateliți, îmi pare că în cazul dat. Eu putem să desfacem să vedem. La aparatele K2, care sunt mai slabe, sau 2 sateliți de plastic. Deci posibil să fie 3 sateliți de metal. Pentru că aparatul este mai scump și mai serios. Vedem aici ceva plastic topit. Nu știu, se vede, nu se vede. Sunt deformații în interiorul, ca un piston. Și tot la acel piston depistăm o crăpătură. Vedeți? O fisură. În partea exterioară a pompei. Asta și este problema. Eu cred că din cauza că n-a fost filtrul la intrare, s-a deteriorat supapa de protecție. Această supapă funcționează ca protecție. Ea nu permite presiunea să crească mai mult decât este necesar. În cazul când presiunea trece de limită, ea se deschide, presiunea de la ieșire nimerește din nou la intrare. Circulul în interiorul pompei. Cam asta. Ca să aducem aparatul acum în stare bună de funcționare, este nevoie să înlocuim piesa dată. Rămâne din toată pompa care o avem, rămâne numai piesa dată bună. Montăm alt filtru nou, schimbăm aceste piese și verificăm presiunea.
cred că totul va fi ok. Tăiem piesele noi. Totul este inclus, all inclusive. Spapa de protecție, spapa de detergent, spapa manometrică, pinele de presiune, spapele de presiune sunt în interiorul acestui modul. Tot ok, avem țava nouă de la ieșire care curge și avem filtru nou. Îl montăm deodată ca apoi să nu uităm de el. Se poate de încercat de montat pompa la loc. Am promis că ne uităm cam și construcția are reductorul cu cât sateliții. Să vedem într-adevăr este o construcție mai serioasă sau este la fel. Ca 2. Sperăm că e ceva mai serios. Nu, e cu 2 sateliți. Da, slăbuț, slăbuț. Degeaba am demontat chestia dată. Acum trebuie să nimerim în sateliți. Am pus la loc. Cum merge aceasta, partea rulmentului și acum partea superioară. Aici sunt 2 rulmenți, unul mai mare, unul mai mic. Cam așa. Cam așa. Fixăm totul la loc. Șurubăm buloanele. Șuruburile. Înșurubăm uniform pentru a nu deteriora garnitura de sub această flanșă. Mai departe montăm întrerupătorul. Montăm țava de la ieșire. Și montăm țava de la intrare. Și gata. Înșurubăm conectorul. Ne ducem și verificăm. Dar nu înainte de a monta și carcasa asta albă. Acesta este o protecție și totodată îndreaptă curentul de aer pentru a răci mai bine componentele pompei și a motorului. După cum vedeți, aici are de asemenea un radiator. Pentru că costă un teristor sau semistor sau ceva de felul acesta, ceva de felul acesta, care are nevoie de răcire în timpul lucrului. Și dacă nu îl nimerești, el se deformează și pe urmă nu mai asamblezi carcasa în modul cuvenit. Cam asta. Totul ok. Totul ok.
îl verificăm la dacă se aprinde. În culise am verificat buna funcționare a noii pompe. Totul este ok. Îl montăm în carcasă. După asta îi conectăm un manometru și verificăm presiunea de la ieșire. Ca să ne convingem că totul funcționează corect. Avem alimentarea cu detergent. Ea merge pe aici. Cam asta e. Mașini. Și înșurubăm șuruburile. Ne ducem și îl conectăm. Să-l verificăm de presiune. Presiunea o vom verifica cu acest manometru. El nu este calibrat, nu este etalonat. Eu nu port răspundere de ce își arată el. Toate măsurările sunt, nu pot fi considerate etalon. A fost comandat de pe AliExpress. Am conectat accesoriile. Conectat manometru. În repaus are 47 de bari. E ok. Presiunea cade la 50%. Stă, nu dispare. Asta înseamnă că sistema de presiune înaltă, de la pompă până la pistol, inclusiv furtun, este totul hermetic. Și acum îl pornim. După cum ați putut observa, funcționează totul ok. Presiunea de protecție, spapa de protecție lucrează în cauza că se vede pe manometru cum presiunea în timpul repauzului cade până la 50 de bari. Asta e ok. Plus la asta, mecanismul total stop funcționează perfect. Scurgeri de presiune înaltă nu, scurgeri de presiune joasă tot nu. Putem să spunem că acest Kercher, KHD, va mai funcționa și în continuare, numai cu condiții să fie exploatat corect. La revedere, zi bună!